Bun, și acum să facem o scurtă prezentare, practic cum pornim motocicleta, cum o oprim. Asta e telecomanda care o să navigăm prin meniu. Are 4 butoane principale, 13 și 14, practic navigăm stânga-dreapta. Butonul 15 un fel de Enter, iar 12 un fel de OK, dar o să vedeți exact când pornim. Sub podea, aici electricianul nostru a mutat butonul de pornit, pus printr-o siguranță, ca să nu ajungă copiii cu piciorul. Era aici lateral și l-a mutat aici ca copiii să nu oprească în mers. Și avem butonul de lumini. Încă o dată o să repetăm ca să putem să vă arăt cum intrăm în meniu. Ca să intrăm în meniu, deci în momentul ce pornește există un timer pe display care începe o numărătoare inversă de la 5 parcă spre 0. În timpul ăsta noi trebuie să apăsăm intermitent butonul 15 pentru a intra în meniu. Uitați, acum o să dăm drumul, meniul începe să numărătoarea inversă, noi am apăsat intermitent și am intrat în meniu. Și aici le luăm la rând. Device number. Acesta e numărul 5. O să punem numărul 5 și în meniu. Deci am intrat numărul 5, OK. Cu 12 am dat OK-ul, după care dăm Enter. Cu butoanele stânga, dreapta, 13 și 14 mergem la folderul următor. Car Return Time. Probabil dăm 12 să intrăm, e setat la 6 minute să se întoarcă. Aici se poate cu stânga-dreapta să mute timpul mai mult sau mai puțin. OK, dăm Enter cu 15, după care Music Card, aici nu avem ce să facem nicio setare, dăm Enter, mergem mai departe, Input Voltage din nou nu avem că voltajul e standard, mai departe Matching, aici cred că e ceva cu potrivirea numerelor, da. Dacă acum nu e setată să meargă pe 5, se poate cred că seta să meargă pe alt număr. Oricum, cred că și în carte e prezentat mai bine. Engleza mea nu e cea mai bună și nu vreau să zic vă prostie. Ok, deci astea setările care acum e setată în obra. Enter. Throttle sound, asta e la accelerație, poate să fie, să se aude ca o motocicletă sau să nu se aude. Se poate pune opțiunea off prin meniul 13-14. Îi dăm Enter cu 15, mergem mai departe, language, asta nu, lăsăm pe engleză, chineza nu stăpânim. Dăm Enter din nou cu 15, mergem cu, aici cred că e, dacă nu greșesc, da. E numărul de călătorii care au făcut. Motocicleta asta are 9 călătorii, deci 9 călătorile astea cât am testat noi aici în parcare, cât ne-am plimbat, ne-am jucat cu ea. Și electricianul când a montat întrerupătorul. Bun, dăm Enter. Radar Setup. Noi pentru măsură de siguranță l-am pus pe maxim, high și de la 1,5. El se poate seta și să aibă sensibilitate mai mică, dar am gândit la început, până ne familiarizăm cu ele, să nu se ciocnească, să fie mai safe. Ok. Demo time. Asta e, cred că, setare ca să meargă o muzică, să se audă, să se oprească tot din, nu știu, din cât e setat, dintr-un minut în minut, din 10 secunde în 10 secunde. Am pus pe 0, că în mall, ca să nu deranjeze. Dar se poate setea, ele când stau pe loc, să meargă muzica continuu. Deci nu e o problemă. Bun. Dăm Enter cu 15, mergem cu 14, navigăm la următorul, aici el are opțiunea cu, practic, apăsăm o singură dată butonul 5 cum am setat și va porni numărul de coin. Bun, Enter, mergem mai departe, Speed set. Aici cred că am pus pe Fast, dar el mai are o opțiune și mecanică printr-un potențiometru, o să vă arăt ulterior, din care se poate seta viteza. Bun, prin rotirea unui potențiometru.
îi dăm Enter cu 15, mergem Playtime, timpul de joc să fie 6 minute, l-am setat noi, de aici dumneavoastră puteți pune mai mult, mai puțin, cât doriți. Din nou cu 15 dau Enter, îi dau OK și cu 14 mă duc la următoarea setare, practic am ajuns de unde am pornit. Ca să, după ce ați făcut setările, ca să fie înregistrate, doar porniți și opriți. Deci de sub podea, ca să nu ajungă copiii unde au mutat electricianul printr-o siguranță întrerupătorul. Și acum apăsăm pe butonul, lăsăm, acum nu mai ne interesează timpul de care am discutat inițial, că setările sunt făcute, o dată făcută nu mai aveți treabă, rămân până la, dacă doriți dumneavoastră. Aici arată nivelul de încărcare la baterie, 91, momentan trebuie puse puțin la încărcat. Cum au fost depozitate, probabil s-au descărcat un pic. Bun, și am pus numărul 5, exact de pe ăsta, și acum să vedem. Practic, acum am apăsat 5 și el pornește. Aici dumneavoastră aveți timpul, deci l-am setat la 6 și practic începe numărătoarea inversă. De la 6 scade în jos. Nivelul de baterie și aici aveți 3 viteze, mic, mediu și mare. Dacă rotim de accelerație, ele merg tare. Acum ai pus pe maxim. Dacă punem pe mediu, merg mai încet. Dacă punem și mai mic, merg foarte încet. Depinde de abilitățile copilului, vârsta, locul în care... Uitați, de aici dăm așa. Are senzori. Uitați, ne apropiem de un obstacol, s-a oprit. Începe clopoțelul să sune. De aici avem butonul care merg în spate. După care, când am ieșit din zona de pericol, noi nu mai mergem acum către obstacol și de aici doar setăm viteza a doua și dăm a treia. Se și simte cum crește viteza. Dumneavoastră, în funcție de suprafața pe care doriți să o utilizați. Și aici ne arată timpul rămas, nivelul de baterie și cam atâta. Au văzut obstacolul, s-a oprit. Senzorii ăștia în 90% din cazuri își fac treaba, dar la viteză mare scade. Deci la viteză mică își fac, dar la viteză mare, practic, fiind viteza mai mare, timpul e mai scurt și atunci trebuie avut grijă mai mare. Deci, oricum, principala e frâna, care e o frână electrică pe motor. Senzorii sunt doar de backup. Nu ne putem baza pe ei întru totul. Așa arată. No. Oricum, toate lucrurile astea le aveți puse și în carte și... Deci nu cred că să fie probleme, să nu vă descurcați, că odată ce le-a setat, totul nu mai... Bun, o să vă prezint un pic și pe interior. O să parchez. Încă o mențiune aș dori să fac. Aici era o gaură destul de mică și mecanicul nostru a dat jos cercul ăsta și o lărgit mai mult gaura ca să nu se zgârie cablurile și în timp să se uzeze. De aceea o să vedeți niște etichete lipite pe fire. Momentul când aici o pus 1 cu 1, 2 cu 2, în fine. Să nu vă speriați că totul e practic o îmbunătățire. No, aici lumina nu cea mai bună. Aici este o siguranță, asta trebuie verificată prima dată în caz că se întâmplă ceva. Una e pusă pe încărcare și una e pusă pe tracțiune aici. Notat, iar restul ăsta e controllerul care practic, aici sunt firele importante care merg la motor, care alimentează controllerul, senzorul HAL și accelerația. Asta e un PC board controller
bateriile legate în serie, două baterii de 12 V ca să facă 24 și să aibă mai multă autonomie, 90 de amperi. Iar e simplu, practic are aici e o tivă de direcție, e motorul care e acest motor de trotinetă și practic accelerează, de la controller nu e foarte sofisticat. Iar restul firelor ce sunt de aici sunt firele care alimentează luminile, transformatorul de la lumini din 24 de volți, 12 datele producătorului, telefon de service, bun. Senzorii spate, cum am pus mâna pe ei, clopoțelul intră. Și pe față, aici aveți un mic regulament și prețul. O să v-am dat asta și printat. Bun, aici este priza pentru încărcare, la fel și la cealaltă. Charging, uitați aici. Iar ăsta este încărcătorul. Se pune la încărcat normal și are un LED aici, o martor. Din roșu se face verde când e full. Cam atâta cred eu că... aici e... are o cheie, să nu o pierdeți, că după aceea e greu să... niște chei mai ușor de găsit. Ce ar mai fi? Deci cam atâta. Prezentare de ansamblu. Astea sunt motocicletele. Iar piesele astea le dăm gratuit, pentru că e foarte complicat să asigurăm service ulterior. Oricum vă dăm și datele de la producător, dar aici aveți tot ce aveți nevoie, practic în dublu exemplar, piesele vitale în cazul unei eventuale defecțiuni. 6 mâneri de accelerație, controllerul, motorul, cele mai importante. Dar astea sunt pentru lumini, muzică, transformatorul, amplificatorul și plăcuțele de bord, câteva butoane, roțile acopitoare. Cam asta. Aici manualul de utilizare cu exact ce am discutat, cu prezentarea mașinii, cu viteza, cu telecomanda, cu meniul de care am discutat. În engleză, engleza nu e cea mai bună la mine și nu vreau să traduc ceva prostii. Erorile care, dacă ar apărea aici, e schema, practic, box, amplificator, senzori, drive și motherboard protective și siguranța care v-am arătat. Încă câteva lucruri importante, regulile de siguranță pentru utilizare, declarațiile de conformitate, o fișă tehnică a produsului, documente privind bateriile, modelul de baterii, certificate de siguranță. Avem aici, astea sunt chineză și un pic de engleză, aici în engleză. Niște baterii le găsiți la garant, dar aveți aici tot ce trebuie. Modelul de baterii, modul de întreținere, tot ce e nevoie. No, bun. Cam asta ar fi. Pusele care vin acoperite, la fel le primesc cadou și celebrele noble. Vă dorim mult succes! Sper să bucure copiii și dumneavoastră să aveți profit, pentru că ați investit niște bani și trebuie să vină banii înapoi.